Salutare și bine ați venit la un nou episod. Azi vă voi arăta ce facem în cazul în care nu avem presiune la apă. După cum vedeți, eu nu am presiune la apă, dar voi verifica câteva chestii înainte să chem instalatorul. Ce verificăm prima oară? Păi, în primul rând, verificăm această sită. Da? O desfacem. Să vedem dacă nu are impurități. Nu pierdem ceva, că după aia când o punem la loc, deci avem această sită care trebuie verificată foarte bine. Dacă vedeți că are mizerie, luați un nac, subțire și curățați toată mizeria, da? Eu am pus-o la loc pentru că era curată, deci nu de acolo e presiunea scăzută. Ok, trecem la următorul pas, da? Dacă avem așa ceva sub ghiuvetă, deci două furtuni, apă caldă și apă rece, da? Și dacă avem robinet pe... Uitați, de exemplu, acum e închis, era deschis, acum am închis, da? Perfect. Cum verificăm? Dacă există mizerie aici, trebuie să desfacem acest căpăcel. Ăsta, da? Cu ce desfacem? Luăm o monedă. Ok, haideți că am luat o monedă și trebuie să desfacem. Vedeți ce simplu e? Nu trebuie să fii instalator ca să desfaci capacele astea. Odată ce ai închis robinetul, este în regulă. O să curgă puțin apă, dar nu e problemă că ștergem. Și verificăm. Vedeți, are niște site aici. Astea trebuie să fie curate. Deci, eu dacă le am curate, le pun la loc, că n-am... Nu de aici este problema. Ok? Deci dacă am verificat și astea, ce trebuie să mai verificăm înainte să chemăm instalatorul? Verificăm cablurile. Uitați, vedeți, eu am un cablu aici destul de mare, care este de la apă caldă sau nu știu, nu pot să spun exact, pentru că nu sunt instalator, dar sigur acest filmuleț va ajuta. Pentru că eu, de exemplu, aveam ăsta foarte îmbărligat pe acolo și stătea așa. Și din cauza asta eu nu aveam presiune. Deci nu trebuia să chem instalatorul pentru un furtun strâns, da? Strangulat. În fine, ideea e că trebuie să verificăm totul sub ghiuvetă, să fim siguri că este totul în regulă înainte să chemăm instalatorul. Deci asta îi dăm drumul, am verificat, este ok. Să vedem dacă e strâns bine. Este strâns bine asta, da? Deci eu le-am verificat pe amândouă, deci astea două trebuie verificate, că au niște site înăuntru și trebuie să le curățăm. Și cum v-am mai spus, acestea, da? Ok. Perfect. Acum că am verificat totul, să vedem dacă avem apă. Ia să vedem dacă avem presiune. Wow! Incredibil! Vedeți? Pentru un furtun strâns trebuia să chem un instalator. Dar nu mai chem, pentru că m-am descurcat singur. Ok, cam asta a fost pentru episodul de azi. Deci, dacă nu aveți presiune la apă, nu chemați imediat instalatorul. Verificați, vedeți dacă nu există ceva în neregulă și abia apoi puteți să chemați instalatorul. Până data viitoare, eu vă salut și ne revedem într-un episod viitor. Ciao!